Îmi place asta, că are atmosfera aia de Crăciun. Doamne, deci abia aștept să vină Crăciun. V-am mai spus asta într-un... Fuck. Salut tuturor și bine v-am regăsit cu un nou clip pe acest canal. Încă un episod din seria noastră de Bike Downhill. Ultimul episod, dacă nu mă șel, pentru că mai avem doar două hărți. Și hai să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. Vom continua de unde am rămas data trecută, adică am venit la următoarea mapă, pe care habar n-am ce cu ea și nici voi nu cred. Dați-vă, da, filmez. Și să mergem, să vedem ce facem. Da, văd că jocul se mișcă mai fluent ca data trecută, după părerea mea. Cum mergem pe o bucată de asta de lemn? Oh my god. Of. Așa, am zis că pic. Și hai să mergem înainte. Suntem 111 abonați, dacă mă înșel. Adică fac câte unul pe zi, dacă nu mă înșel. Doamne, iar repet. Și da. Adică creștem destul de repede. După ce am făcut suma de 100 de abonați, canalul evoluează destul de rapid. Era o ciupercă acolo. Evoluează destul de rapid și asta mă bucură, pentru că mă motivează să continui. Pentru că eu vreau să mă las de YouTube, pentru că nu creșteam deloc. Și după aia am zis că, băi, eu vreau să ajung la 100 de abonați. Bine, vreau să ajung la 1000, deci asta e visul meu. Să știu că 1000 de persoane s-au abonat la canalul meu, e ceva wow. Dar și 100 e un număr destul de mare. Și eu aveam un țel, am zis că, băi, frate, n-ajung nici la 100 de abonați, dar pe la 1000. Și am zis că, băi, hai să lucrez, să mă pun pe treabă, spun câte un video în fiecare zi sau chiar am pus câte două într-o zi, nu mai știu. Oricum, vala să fie mult mai șmecher, că pot să fac un vlog în fiecare zi plus două episoade de gaming, cam așa vreau să fac. Vreau eu să fac, dar de Crăciun, în Crăciunul ăsta chiar veți vedea două episoade de gaming plus un vlog sau un daily vlog. Cred că o să fac daily vlog, că e mult mai simplu. Finish. Yeah. Set rank. Vreau să vă spun că știți că am făcut eu un scurt metraj cu Lică și Bogdan, cărora le mulțumesc că m-au ajutat. Va apărea și partea a doua cu mai multe personaje, cu împușcături, cu mai multe efecte speciale. Acum să vă spun personajele pentru acest scurt metraj, adică GTA 5 în viața reală 2. Voi fi eu, Lică, Bogdan, Dragoș și Denis. Nu cred că știți cine e Dragoș și Denis. Sunt și colegi de mic care tot așa au vrut și să apară, pentru că, da, mai multe personaje mai bine. Cred că asta iasă destul de ok, pentru că să avem și puștia, să avem și o grămadă de efecte speciale. Dar trebuie să găsim o zi în care toți suntem liberi, cred că duminica să fie mai ok. Ei, dacă nu se duce cineva la biserică, eu nu mă duc. Și da, hai să mergem încolo. Ce-mi place asta, că are atmosfera aia de Crăciun. Doamne, deci abia aștept să vină Crăciun. V-am mai spus asta într-un... Fucking bicicleta și copacul. Trebuie să o iau de la început. Deci, îmi place harta asta, că dă impresia asta de Crăciun, de iarnă. Pentru că anotimpul iarna mi se pare cel mai super dintre toate anotimpurile. Chiar dacă a să-mi spuneți că, vai, Alex, vara e mult mai șmecheră, fraților, iarna e așa de șmecheră afară, e frumos, la asta mă refer. Și ai atmosfera aia de, vai, iarna, copaci, saltăt, e curat, parcă e un aer mai proaspăt. Dar vara ce, frate, aștept vacanța de vară și după aia, după 3 zile, te plictisești de... What? Mystic checkpoint. Restart, Bobby. Da, îmi pare rău. A să fie un episod lung, pentru că m-a pasat prea pot să fac. Și v-am spus într-un episod trecut că... Ați văzut câte episoade speciale am putut filma de Halloween. Deci am făcut așa un vlog, două vloguri parcă au fost. A fost ăla cu cum să-ți faci un dovleag, ăla a fost un tutorial, na. Mersi, Eiffelul meu, de-ați mulțumi. Mersi, că stai ca un par în fața mea.
Și ați văzut că am filmat o grămadă și am filmat și FNAF, care a fost în Halloween, ce să zic. De Crăciun ați putut filma o grămadă de chestii. Și a să fie... Ce cu ăștia, ui? Noi, nu contează. Și vara, de Crăciun o să fie super șmecher că pot să filmez o grămadă de vloguri. Deci cred că de Crăciun canalul o să explodez cu abonați, pentru că o să pun o grămadă de videouri și o să fie în temă de Crăciun și majoritatea oamenilor o să caute vlog de Crăciun sau ceva de genul și o să găsesc acolo. După ce am pus video cu ăla, scurtmetrajul, au apărut și lumea care, niște copii de 13 ani, care, n-au aparatură, au vrut să filmeze niște chestii de-astea. Fraților, mă scuzați că vă zic fraților, dar așa s-a obișnuit eu. Deci am filmat cu un selfie stick care era pe jumate rupt, și acum e rupt, cu telefonul. Fără lumină, deci era o lumină văd de capuia. Chiar dacă pe filmare părea am făcut eu niște chestii acolo, deci nu era lumină bună deloc, fraților. Și cum vrea să intre lumina în senzor? Și Lică și Bogdan sau eu, noi suntem trepied, dar am făcut școală cum să filmăm ca lumea sau cum naiba? Și ziceți că dacă am fi avut calitate mai bună, și calitate, noi suntem Shelly ca să avem, adică nu Shelly, alți vlogger ca să avem DSLR-uri, trepied, toate chestiile astea, lumină, nu știu ce fel, noi nu avem toate astea. Am investit în canal cât am putut să investesc, adică, am băgat în controller, am băgat în alte chestii, microfonul vreau să-l cumpăr eu, dar Răzvan, dacă e un tip șmecher și grozav și mi-a dat microfonul lui ea. Hai, fugi. Dă-i. Și mi-a dat microfonul lui ea. Asta nu înseamnă că eu nu mi-aș fi comandat microfonul meu personal. Mi l-aș fi luat pe-a meu, dar Răzvan a vrut să mi-l dea, a vrut să-mi fac un cadou și super mulțumit de el. Adică un microfon la vreo 60 de lei sau cutie ăsta face o calitate așa de bună. Și uitați-vă la vlogurile, nu la vlogurile, la episoadele trecute, de acum, două sau o lună și ați vedeți diferența. Nu știu pe unde eu, că nu văd checkpoint-ul. A, uite. Și da, Cosmin, dacă vezi video-ul ăsta, frate, n-am avut cameră. Deci cu camera de la telefon, cu lumină, 50% lumină de la naturală, n-ai, frate, cu filme și cu selfie stick-ul rupt. Noi nu suntem trepied, adică Lică sau eu să țin telefonul în mână pe selfie stick-ul ăla și să filmăm așa cum trebuie. Nici scenariu n-a prea avut. Am avut un scenariu făcut așa de mine când am ajuns acolo. Și în asta vreau să vă spun că eu am muncit 4 ore și chiar dacă sunt 2 minute și un pic, până am făcut alea au fost o grămadă de duble, fraților. Și la editat a luat o grămadă. Ai zis că chestiile alea cu, când ai cu pumnul nu se așează ca lumea, adică nu se aud bine. Și că muzica nu se potrivește. Deci muzica aia se potrivește mai bine decât orice. Deci nu avem altă muzică să pună. Muzică din aia. Ce muzică trebuia să pun? Adică uite cum ar suna video-ul. Eu sunt pe drum și vin acum. Am plămâni și asta-i bine. Inima bate pentru tine. Eu sunt pe drum și vin acum. Oi fi eu singur și mic. Da. Mulțumesc celor care le-a plăcut episodul ăla, pentru că eu am muncit 4 ore cu băieții, adică 2 ore s-au împărțit pentru filmat, până am ajuns, până am zis, băi, aici acum trebuie să sal, mai ales la dubla, adică nu la dubla, la faza cu bomba, că noi și o trebuie să lucrez ca să-mi iasă chestia aia. Da, nu știu, dacă v-a plăcut episodul ăla, nu știu, duceți-vă în link în descriere, că vi-l lăs acolo, video, dacă vreți să-l vedeți, este un video super șmecher. Bun, deci am încheiat și această serie. Este prima serie pe care noi am terminat-o. Mai avem Plante vs. Zombie de terminat. Și da. Eu am fost Alex. Nu uitați să apăsați pe butonul de like pentru ultimul episod din această serie. Și da. Până data viitoare, numai bine. Pa, pa!